Marc, născut din iubire, lumină, Dumnezeu și multă rugăciune. Ne bucurăm că ne-ai ales să fim părinți. Te-am primit cu brațele deschise, ai venit în viața noastră exact când aveam mai mare nevoie de tine. Mama și tata îți vor fi prieteni în această călătorie numită viață. Și promitem să te ținem de mână mereu. De azi să-ți porți crucea pe care Dumnezeu ți-a dat-o în credință și în dragoste. Să strălucești, să iubești, să te rogi, să mulțumești la Dumnezeu și să fii binecuvântat. Ești minunea noastră, te iubește mama și tata. La început de vremi era cuvântul, a fost, există și va fi mereu, atunci când nu exista pământul, doar Duhul peste ape ca și vântul, cuvântul era însuși Dumnezeu. Un Dumnezeu, o forță creatoare, a tot ce este inițiator, apoi privind creația în splendoare, a rostit o binecuvântare ca un părinte bun și iubitor. Iar peste vremuri Dumnezeu Preasfântul a poruncit prin Moise lui Aron, căci vrea să-și înnoiască legământul, El, care în veci nu-și va călca cuvântul și care în orice vreme e pe tron. Așa să binecuvântați copiii și să le spuneți că sunt Dumnezeu, acel ce în brațe pot să vă port fiii, care vă strâng cum strânge cloșca puii sub aripa și adăpostul meu. În orice vreme, El să te păzească, cu îngeri tăbărând în jurul tău, la umbra Lui să te adăpostească și o mână tare veșnică cerească să te ocrotească pururea de rău. Să facă Domnul ca să strălucească fața Lui bună peste tine în veci, în cunoștință te îmbogățească, lumină sfântă să te însoțească, cu milă, îndurare pe poteci. Și Domnul tău să-și înalțe fața, mai sus de orice lucru tot mereu, în orice zi și noaptea, dimineața, de pacea Lui să-ți fie plină viața, să fie peste tine, Dumnezeu. Astfel, să puneți veșnic al meu nume, ca o pecete peste fiii tăi, căci sunt ai mei și despărțiți de lume îmi vor purta cu cinste sfântul nume, cât vor umbla în ale mele căi. Și astăzi vocea Lui încă răsună, aduceți fiii voștri în fața mea, căci pentru toți am pregătit cunună, aceasta este vestea cea mai bună, că abia aștept a binecuvânta.